Începem ziua a treia călătoriei noastre prin Serbia într-o atmosferă sepulcrală. Un cimitir scăldat într-o lumină de soare algerian, în care tragem câteva cadre într-o capelă despre care nu știm absolut nimic. Așa că vom lăsa imaginile să vorbească. De la cimitir la reghe e doar un pas. Adică? Route Boise Control! Eu am o întâmplare care mă leagă de statuia asta. Acum mulți ani eram prin Bosnia, cred că 2016, prin Mostar, și mergând eu pe stradă, prin centru, pe acolo, unul de la o terasă rupt de beat, un bosniac, începe să strige după mine: "Hei Bob Marley, hei Bob Marley!" Mă duc de la un magazin, iau ceva, când mă întorc ăsta iarăși după mine, vine după mine: "Hei Bob Marley, hei Bob Marley!" Și intrând în vorbă cu el, mi-a zis că trebuie neapărat, mi-a zis: "Du-te băi, că există undeva în Serbia, într-un sat, statuia lui Bob Marley." Mi s-a părut delirant, am crezut că este din cauza beției. Și după care, ajungând acasă și uitându-mă, am găsit un material din The Balkan Insight în care, într-adevăr, erau acolo topul celor mai ciudate statui din Balcani, printre care statueta asta superba lui Bob Marley. De la mare distanță, străjuită de un pâlc de copaci în mijlocul nimicului, se înalță ruina post-apocaliptică a unei vechi biserici catolice. Rămășițele fostului lăcaș au ceva de Valea Mexicului, par mai degrabă vestigiile unui templu aztec. Vizitatorii și-au scrijerit de-a lungul timpului numele pe cărămizile bisericii, zăvorând sub ele cine știe ce dorințe. Tot o biserică catolică, de data asta în buricul târgului, și trebuie să ne strecurăm pe lângă gospodăriile din jur. E ok, părerea aia. Până recent se putea intra aici fără probleme, direct pe ușa principală, dar odată cu lucrările de renovare, locul a fost sigilat. Numai că, se știe, nu există fort fără fisură. Povestea acestei biserici, care poartă hramul Sfântului Ioan Nepomuc, începe în 1811, pe locul unei alte biserici clădite în 1784. Varianta inițială afișa o arhitectură simplă dominată de cărămizi roșii și de un acoperiș de trestie, dar, peste 27 de ani, modesta biserică avea să treacă printr-un lifting facial, transformându-se într-o frumusețe gotică. De la biserici facem saltul spre un castel construit în 1919. Ce? Sigilat ăsta, mă, ce se intre. Am găsit o cale de acces înăuntru, dar trebuie să așteptăm să se mai potolească puțin traficul turiștilor. Să fie complicat, tu intri ușor, dar eu și cu Vlad să avem probleme. Înăuntru ne trezim în fața a ceva ce pare a fi un senzor de alarmă. Totuși cam mare pentru un senzor.
Ca să ne dumirim dacă este sau nu senzor, Iulian îi face o poză și încearcă să o verifice cu Google Lens, numai că semnalul de net nu pătrunde până aici. Până la urmă ne băgăm piciorul și începem să explorăm castelul. La final. Ultima identitate pe care a avut-o castelul a fost aceea de hotel. Clădirea nu a avut o viață ușoară. A fost puternic bombardată în 1945. În ceea ce privește mobilierul, 90% din cel original a dispărut. Ce vedeți aici este doar o tentativă ușor chicioasă de a pastișa trecutul. Ce e cu tine aici? Oh, dar tu nu ești fantomă? În The Shining aici? Scooby-Doo. Ce e cu tine aici? Cine te-a invocat? Să juca cineva Ouija board și m-a trezit aici. Curentul încă mai funcționează, dar trebuie să fim atenți cum ne mișcăm prin clădire, deoarece turiștii mișună pe lângă ziduri. Poveștile, cum erau ăia care stăteau afară și vorbeau și ne auzeau până înăuntru că făceam sunete și după aia se duc și zic mai departe. E bântuit locul, am auzit de sunete din nostru. Să prindeau luminile. Să prindeau lumini, să stingeau. În timp ce Iulian și Vlad cotrobăie prin încăperi, eu și Ionuț dăm o raită pe acoperiș. Să uită ea spre tine. Nu. Aici în spate e piscina. Piscina? Ar fi un cadru mișto de acolo. Uite, aici putem să legăm un steag cu ceva. Avem ce. Pe deasupra noastră, norii plimbă păsările ca pe niște pungi. Ce v-am pregătit în viitorul episod? Ceramică. Multă ceramică. Un potop de ceramică.